Un al doilea lot de asistență, ce conține 28.000 de costume de protecție, a fost oferit de Guvernul Suediei și organizația UN Women Moldova pentru personalul din domeniul asistenței sociale. Echipamentele au fost procurate de la companii autohtone pentru a susține businessul local în condițiile de criză provocată de COVID-19. Aceste timpuri vin cu provocări pentru noi, dar Suedia își dorește să fie alături ca un partener activ pentru Republica Moldova pentru a susține în continuare inițiativele ce țin de democratizarea și de protejarea drepturilor omului. Acest sprijin completează lotul de dezinfectanți, mănuși și măști care a fost oferit sistemului de asistență socială acum 2 săptămâni printr-un efort comun al organizației UN Women Moldova și al Suediei la solicitarea Ministerului Sănătății, Muncii și Protecției Sociale. Astăzi țin să aduc sincere mulțumiri Guvernului Suediei, dar și UN Women pentru suportul care vine pentru sistemul de asistență socială, suport care vine sub formă de echipamente de protecție individuală, pentru că în aceste zile grele pentru Republica Moldova sunt mobilizați mai mulți specialiști pe prima linie, lucrători medicali, cei din sistemul social, cei din poliție. Sistemul de asistență socială este funcțional chiar și în timpul carantinei, iar asistenții și lucrătorii sociali continuă să acorde sprijin persoanelor în dificultate la nivel local și raional, să meargă în vizite în familii, la persoanele în vârstă și persoane cu nevoi speciale. De aceea este important echipamentul corespunzător de protecție. Împreună cu partenerii noștri, cu sprijinul guvernului Suediei, am reușit să achiziționăm anumite bunuri, printre care soluții dezinfectante, echipamente de protecție personală, produse alimentare și altele. We have some of the food packages. Valoarea totală a asistenței oferite în lupta împotriva pandemiei de COVID-19 prin intermediul UN Women cu sprijinul financiar al Suediei se ridică la $215.000 americani.